Și dacă nu cad în apă, ce se întâmplă? Și dacă fac Nu greu? se cade în apă, că ai no farm mai. Și dacă vreau să... Trebuie. Ok, mai avem 40 de secunde până începem. Zic să nu pun pauză deoarece 1. Nu știu când să pun pauză la obiect. Și 2. Nu știu că să mă asta 10 secunde, 20, 30. În ce parte ești? Ești în partea aia care de la joacă tu și spart sticla? Eu sunt ca star ca nebun doar din cap și spate sticlele. Te fut! Dacă fac un screenshot se întâmplă ceva? Uite-te, mă vezi? Nu încolo. Așa automat. Hai că începe. Hai că începe odată, dar pune pauză la obiect. Apeși pe butonul pauză. Apeși pe butonul pauză. N-am așa ceva. Ăla nu e OBS atunci. Nu mi-a selectat butonul pauză. Lasă că o să înceapă. Uite, scrie și tu că filmezi. Scrie și tu că filmezi. Ok, mă. Ha, și mișcă. O, să e. Sucă, sucă. Hai mă, nu ieșiți, mă. Ai, tati. Înainte. Lume, ce-am pus sabie, puțin de ce n-am nevoie, sabie de fier. Am pus totul pe mine, dar nu contează. Și Ce? să cobor mine să văd ce iteme am. Și eu am amură full și sabie de DMD. Vă rup. Stai puțin să uite și o iteme. Dar cred că, știi, ai un ender pearl? Da. Stai că vine pe insula ta, să facem împreună chestii. Ok, stai puțin să umblu și la ceva. Așa, acum unde ești tu? Pe ce insulă? Nu mai trebuie. Stai puțin în mine, gata, am ieșit. Manea, uite, mă Stai vezi? că vine eu spre tine, stai puțin, stai acolo. Așa, n-am pantaloni, Stai puțin. Vine la tine, ok? Seamă că vin eu. Ce? Sunt mina ta, nu mă vezi. Sunt mina ta, uite-te în spate. Am făcut un drum ușor, nea. Ok, hai să începem să... Manea, Ce? repede. Ce? De acolo, dă-n mijloc. Ce Cu mergi? perla. Perla, în mijloc. Am Vezi că prins vine o cineva. Mă ope, mănâncă. L-am Repede. bătut. Dar zic că mănânc și eu un măr, nu mă rope. Văd că unul a mâncat aici un măr rope și cred că o să-l omor pentru că și enchantează chestii. Gata. Câștigăm. Numai noi doi suntem? Acum știi ce să facem la final? Mai suntem. Nu mai suntem? Cred. Hai să ne aruncăm, că a spus că suntem numai noi doi. Ești Hai pregătit să facem Ia, stai puțin. facem un duel? Nu. Stai puțin să-mi pun și eu armura, după aceea o să facem amândoi în PvP. Ok, dar o secundă să-mi aranjez și inventar, ok? N-ai voie să mă ataci înainte să-mi aranjezi inventarul și să-mi enchantez chestii. Știi? Level mai mare. Ceva level 5, aveți? Uite, ăsta e bun. Stai puțin că trebuie și o să îmi enchantez. Stai puțin că trebuie și eu să mai fac ceva. Și am și Așa. nevoie de niște săgeți, dacă nu Nu te superi, să mai... aștepți. Nu mă supăr. Tu ai măro pe băgat? Tu ai măro pe băgat? Da. O să fie tare. Stai puțin că mai trebuie să-mi enchantez ceva. Păi și eu vreau să enchantez sabie. Sabia ta de Am ce? level 12. De fier. Ai, te fac ușor. Ia să vedem. Am level 12. Stai să văd ce pot să îmi pun pe ea. Hai să văd ce pot să mai iau și eu pe aici din chesturi. Tare. Sharpness 2. Serios? Da? Dați că trebuie să îmi așa puțin pe chesturi și începem. Ok, dați că mai am găsit ceva pe chestul ăsta și vreau să
îl iau. Ok, eu trebuie să-mi pun niște de-astea. Aici poțiune. Pui de-astea, hă? Da, puțin. Să spui când ești gata. Da, țin. Încă nu sunt gata. Hai să-mi bag și o poțiune, să-mi bag tot mai întâi. Asta. 3, 2, 1. Ok. Țeapă! Vrei să vezi că tomoi? Nu! Ai căzut jos! Mai crede asta mult și... Ghigen, rapid că vine. Au, pizza chestia, dacă... Hai! Țeapă, fraie! Stai puțin că mai am un măro pe la mine. Ai. Bă, nu crezi că ești cam al naibii? Da, unde naiba ești? Nicăieri. Pleacă aici. Da? Stai țin, am o idee cum să te bat. Am dat pe lângă serios. Găsesc că... Păi și Te-am dacă nu nimerit. mi-au damage, nu? Știu, dar asta e bing. Hai. Dar ți-e frică să vii aici. Hmm? Stai țin, am o idee. Stai să văd dacă pot să... Spec. Ai. Bă, mi se Ce? terminase poțiune. Ce? Aha, te-am văzut. Cu poțiunea Nu tehnică. aveam mai puțin iteme. Știu, eu aveam sabia încetată cu 61, de DMD. Păi, tu aveai că te-ai pus cu ăla. Știu, eu m-am bătut cu toți. Suntem numai noi doi aici? Văd că da. Da, cred. Nu mai văd pe nimeni. Ne bătem. Ești bătut de... E un PvP mai special înseamnă. One Da. v one. Aha, 1v1. Dacă mai e de cineva, m-am dus. Că nu mai vreau să se cace să dea capăt. Hai mă, 1v1, începe odată. Așa, hai. Hai, 5 minute. 4, 3. Uite, m-a intrat. 4, uite, m-a intrat, hai că nu mai e. Așa, Am mai intrat direct unul. știu. Suntem echipă pe el. Până de la ce facem noi PvP. Da, după ce scăpăm de ăla. Oricum îl dau din prima jos cu altul. Dacă mai intră cineva... Măcar acum se încărcă mai repede, văd că. Hmm? Da, stai, cred că o să încep să primesc și de prietenie. Cred că... Da, e o idee aici. Da, E prea departe și platforma asta e prea mare ca să-l împingi cu arcul. Da, dar platforma asta, eu vreau să-mi fac un castel pe platformă, să știi. O sabie de diamant. Ai, fac, eu pot să-mi fac sabie de diamant cu lemn. Dacă aș avea un Nike... Eu m-am pus să fac o sabie de dumădă, că n-am. Și stai că pot să fac și Ike, cred că. Eu Dacă- n-am arc și de-astea. Dar eu am 7 săgeți și dacă pot să fac un Nike... Ia stai. Sabie de dumădă. Ia să pun niște stringuri pe jos. 1, 2... Îl rezolv eu pe băiat? Pe ce băiat? Stai că mă duc și eu pe el acum cu Ike-ul. Cam perfect pentru un Nike. Și cred că îmi fac un Nike. Și da, mi-am făcut un Nike. Hopa, mi-a dat pe jos itemele. Cred că mai enerva puțin băiatul ăla. Ce adră sunt e? Dar tu unde mai L-am vai? omorât. Da. L-am aruncat de pe mapă. Eu, dar vreau și eu să ajung în mijloc. Mai întâi mergem toți în mijloc și pe aia începem. Hmm? Mai întâi mergem în mijloc, ne enchantăm amândoi și după Ne aia. luăm mai temele, tot ce Da. ne trebuie, fiindcă suntem cansați. Și după aia începem. Tu ești deja în mijloc, nu așa? Nu, Deci- mamă duceam. Și eu mă duceam fix în momentul ăsta. Că l-avea deja podul. Bă, mai e una! Hmm? Mai e unul! What? Ia mă, hai să-mi bag eu mă pe el. Dar tu ești în mijloc? Da? Ok, că dacă... Mane, uite, te văd. Ok, stai să-mi pun și o iteme pe mine. Săgeți, am multe săgeți, lasă-mă să iau. Da. Unde e? Stai să ce fac. Hai să ne facem toate astea. Bum! Țin și... Bum! L-am dat jos.
Hai. Pe ce, mai era unul aici? Da, mai era unul, dar l-am dat jos. Există enchantment table pe aici? Există enchantment table? Habar n-am. Ai niște chestii pentru enchantment table? Nu. Hai. Fără enchantment table e rău. Stai să vedem ce avem pe aici. Poate să găsesc armură. Eu am mai mult și o să mă enchantez. Știi că n-am enchantment table. Dar aici n-am ne dat poțiuni dacă nu avem enchant. Ia de aici. Ia de aici ești armură, bă. Ia, o cască. Măcar atât am. Mai vrei ceva? Că mai am ceva? Nu, stai să mă duc să mă uit prin chesturi. Dacă mai găsesc eu săgeți. Eu am săgeți. Și eu cred că o sus sunt chesturi măcar. Ia. Uite, 9 săgeți. Sus sunt chesturi. Diamante. Dați-mi să vreau ce găsesc pe aici. Și vin și eu acolo. Lemn. Dar știu că sus acolo este OP. Știu eu, este numai OP pe aici. Poțiune de heal instant. Chestii tari. Da, știu, acolo sunt cele mai bune iteme. Asta țin să fac și eu niște pus de DMD. Ce pot să mă uit de aici? Mă fac niște lemn. E ceva ca să mă interesez, aș vrea eu. Eu îmi fac niște boost de DMD și cred că o să enchantez dacă aș avea și eu enchant. Gata. Ok, hai să începem. Mărul. Hai jos, stai să pun șomerele. Tu ai mărul pe? Da. Eu n-am mărul pe. Am măr, e așa, gold. Ok, hai jos. Au. Stai să mănânc mărul. Ok, trebuie să pun și eu aici în inventar tot ce vreau. Cum vreau să-mi stea în inventar chestiile astea. Aici poțiunea. Ok, așteaptă puțin să-mi ajut și eu niște de-astea undița în primul rând. Gata, eu mă pregătesc când beau poțiunile. Sunt gata, tu? Poțiune de generare, stai puțin. Să-mi pun și eu. Gata, eu sunt gata. Stai puțin că trebuie să fiu și eu gata. 3, 2, 1. Ai. Hai, gândul tău. Mor! Bă, what? Cine a câștigat? Dă-mi un Ivy. Manea a câștigat! Mi s-a blocat mouse-ul, dă un Ivy. Trebuie să-mi schimbe mama. Că pe ăsta l-am de 2 ani. Serios? Da. Eu l-am de... Abia mai merge click stânga, trebuie să apăs 2002 pentru un click. Stai, suntem toți pe aceeași chestie de asta? Și tu ai o... Sunt... Și tu ești... Nu înțeleg, hai, și tu ești... Nu înțeleg ce e aici. Hai, asta nu înțeleg deloc. Toți suntem pe aceeași insulă, cred că. Cred că toți sunteți pe... Nu, au și ceilalți alte insuli. Hai mă, când începem? Cred că te văd. Văd că suntem 5. Astea ce-i batem pe toți. Dacă trebuie să le dau eu. Da, am luat și mama mie, tazătoare și mouse-ul fără fie aia bune luate noi. Și m-a lăsat cu asta spate. Și ci că eu de ce l-am format? Pentru că o iau. Păi, să zic un lucru. Crezi că mai este o tastatură și un mouse din 1985? 3 ani. Da, gata. Și mouse-ul meu sunt unele din prime care s-au inventat, cred. Ia. Sunt 2 chesturi pe aici asta sau ceva gen? Că văd că numai unul am. Habar n-am, nu pricep nimic din mapa asta. Deci eu nu pricep, E practic. prea ciudată. Bă, pe insulă ridic un chest? Eu văd doar un chest. Ceva nu mai văd. Văd lemn. Flori. Bă, păi mie nu pică nici măcar o sabie. Ei mi-a picat o sabie, măcar. Eu mi-au cartofi să fac de mâncare și chestii. Că n-aveam mâncare. Mie mi-a picat un arc.
Eu n-am blocuri. Eu am blocul din belșug, am 32 de lemn. Eu n-am chestii. N-am nimica. Practic. O să tai lemn. Tu ești ăla de acolo. Hai, asta Ăla. ca să ai? Da. Da, mă, uite-te, manea, mă. Vino în face, mare. Codrin, Bă, manea, bă, manea. mi-am găsit un chest. Uite aici. Text aici, în mijlocul la lemne. Ioi, ce chest. M-a îmbunătățit chestul ăsta. Cum adică în mijlocul? În mijlocul lemnelor. Că spargi lemnele alea și o să găsești un chest. Ah, Ai văzut? stai să mă uit acum. Da, uite-l. O, frumos băiat. Mai cu săgeți, am mai cu săgeți. Sabie, săgeți, blocuri. Diamond, pickaxe. Eu am o pickaxe de gold. Sparge mai repede. Hmm? Sparge mai repede pickaxe de gold. Da, dar e mai prost. Știu, durează mai puțin. Ia mai bagi acestea. Eu mă sparg lemn. Eu am diamond. Mie îmi place lemnul ăsta, l-am luat oricum, pentru blocuri. Hai ne unim în insulele? Păi cam asta și intenționam. Cred că am aruncat bloc. Și hai să mă intenționez și eu cu tine. Gata. Hai să facem mai mare ca să nu cădem. Hai să facem o căsuță. Ok. Eu mă duc pe insula ta sau dacă mă... Vine unul încoace. Venea unul încoace. Vrei să mă te ia cineva? Nu mai e nimeni, vreau să mă duc în mijloc. Dar n-avem cum să mergem în mijloc. Am eu blocuri. Și eu am. Hai tu din o parte, eu din alta. Văd pe unul care cred că o să tragă fix după noi. Da. Fugi, fugi, fugi. Ai picat? Nu? Au. E că nu m-am împins chestia aia. Gata. Fugi, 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 repede, Și repede. trag argul. Pum. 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 Hai, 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 diamant. Hai. Oata cu bă, degeaba am să nu niciun item. Bă, e unul aici! Bă! Omoară! Ăla care sabie de diamond! Hai diamond! Hai diamond! Du-ți asta, mătii! În pancrazul și în sprina, mătii, dă-te pula mea! Futu-te a Hangeli! Cred că am zis ce întreba pe filmare. Da. Nu contează. Gang. Aș uita că filmez. Trei, doi, unu. Ua, ce bine mi-a picat aproape. Ok, nu știu ce s-a deschis. Stați puțin. Mi se zicea... Uftă. Se pare că domnul Cristin a părăsit.
sper că am venit, dacă am fost pentru ziua de azi, dacă nu veți episoade de genul, uitați de like, subscribe, să vă abonați. Și până data viitoare, ne mai vedem. Și uitați să îmi spuneți de ce serie ați vrea să mă apuc. Toată am lăguie. Dar nu știu de ce. Așa. Dacă am înțeles, sunt data viitoare, bye bye.